Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei începem astăzi prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Fac citirea pentru energia prezentă cu intenția de a posta această filmare pe data de 12. Și am selectat aici pe masă cifrele 12 atât din tarotul clasic cât și din setul de cărți Lenormand. Cifra 12, în esența ei, închide un ciclu, dar pe jumătate, să spunem, este fix la jumătatea dintre noapte și zi. Adică orice este posibil, vorbește despre o contradicție. Arcana majoră, spânzuratul, vorbește despre o posibilă amânare, vorbește despre o posibilă întârziere, vorbește despre o pauză, vorbește și despre un paradox, despre ceva ce este contraindicat, despre o soluționare a unei probleme, a unor gânduri, a unor lucruri pe care doriți să le faceți, dar prin abandonare, prin renunțarea la voința proprie în acea direcție. Cel mai bun rezultat îl veți obține atunci când veți abandona controlul în direcția pe care voi o doriți. Mai poate însemna și o formă de compromis, ceva de genul stau strâmb și judec drept. Ceva de genul acesta, în sensul că dacă există o formă de compromis, aceasta să fie făcută de așa manieră încât să nu afecteze binele nimănui. Să fie bine pentru toată lumea implicată în poveste. Și aici avem Lenormandul cu bărți, cu vrăbiuțele, care poate vorbi despre o relație dintre doi oameni, dar care poate vorbi și despre comunicare. O comunicare care mâine să fie cumva în contradictoriu și singura formă prin care veți obține un rezultat pozitiv din această interacțiune sau din această comunicare va fi prin renunțare. Renunț să-mi impun voința, renunț să-mi mai spun punctul de vedere, pentru că acum cel mai bun lucru pe care îl pot face este să mă retrag. Atunci când veți face acest lucru, sub energia acestei zile, veți obține cel mai bun rezultat posibil în tot ceea ce doriți să întreprindeți. Energia zilei va fi cumva pe de o parte agitată, tocmai pentru că este la jumătatea dintre lumi, la jumătate, este fix pe jumătate, este o zi a paradoxului și a oglinzilor. Da? Mă uit în oglindă și există două moduri, două drumuri pe care eu pot să merg, pe care le aleg. Și atunci soluția de compromis este să las lucrurile să se așeze așa cum este cel mai bine pentru mine, pentru că așa voi obține cel mai bun rezultat. În egală măsură, din această liniște, din această pauză, din această retragere, veți avea un soi de revelație care vă va da încredere și intuiție să luați decizia corectă pentru voi. Veți posibil afla ceva care va schimba perspectiva, vă schimbă perspectiva, o nouă abordare. Această carte mai poate implica și bârfă și niște discuții mai puțin ortodoxe, din care de asemenea este bine să vă retrageți. Evitați orice fel de disconfort pentru a vă fi bine și încercați să rămâneți într-o stare de echilibru. Să vedem ce mai avem. Avem văzătorul, dar the seer în engleză înseamnă și pe cel care vede clar, clar văzătorul. 4 și 5 înseamnă că stabilitatea mea va veni din a sta nemișcat, din a fi foarte echilibrat, din a-mi vedea de drumul meu, de munca mea, de treaba mea și prin a face ceea ce trebuie să fac într-o zi oarecare. Orice ieșire din normalul și cotidianul vostru vă poate zdruncina un pic și presupun că nu vă doriți acest lucru. Și încă una. Longevitate, Scorpionul clar, cel mai bun rezultat și care să fie unul de durată,
care pentru voi să fie și pozitiv, va fi acela de a rămâne în echilibru și de a face lucrurile astfel încât să fie de lungă durată. Adică ce veți face voi mâine sau pe orice dată de 12 va avea o reverberație pentru viitorul vostru pe un termen mai lung. Deciziile voastre vor fi importante și vor fi de durată. Acum, să vedem la relație. Ți-a vrut să iasă asta. Poate fi o zi confuză, în care efectiv să fiți tentați să faceți orice de dragul unei reușite și acel orice să nu fie neapărat cea mai bună soluție. Mai bine nu faceți nimic acum, faceți ulterior, pentru că va fi impactul mult mai benefic și de lungă durată pentru voi. La relație, ce frumos! 6 de cupe, cartea sufletului pereche, cartea reluării unei iubiri la un nivel mai înalt, care ne face să ne simțim bine. Asta mai este și o carte care posibil să reprezinte un orgoliu ușor exagerat. Să fiți atenți la voința voastră, la ceea ce vă doriți voi neapărat și cu desăvârșire, cu determinare să se întâmple. Este un moment bun să analizați lucrurile și să vă gândiți la însemnătatea cuvintelor, la acțiunile pe care le luați, să fie pentru binele vostru și al tuturor cel mai înalt, pentru că acest lucru vă va aduce iubirea adevărată în viața voastră. Fie cineva revine în viața voastră spășit și reformat, înțelept, la un nivel mai înalt, fie voi vă doriți neapărat să readuceți în viața voastră pe cineva cu care ați mai avut o relație. Pentru cei singuri, acest lucru poate însemna de asemenea că cineva, poate din trecutul vostru sau cineva care seamănă cu o persoană pe care voi ați iubit-o, ați îndrăgit-o în trecutul vostru, să își facă apariția acum în viața voastră și să fie o conexiune din aceasta de suflet, de tip suflet pereche. La nivel de relație, așa în general, mâine sau pe orice dată de 12, posibil să întâlniți oameni care sunt mai spirituali, mai profunzi și care pun sufletul înaintea bunurilor materiale și înaintea orgoliului. Există aici un risc de a fi mai orgolioși, mai egoiști, să spunem, și energia momentului ne îndeamnă să nu facem acest lucru, ci să fim înțelepți. Judecata înseamnă un fel de renaștere în viața mea, renasc la nivel de suflet. Niște acțiuni, niște evenimente care pot apărea aici, în relația voastră, în legătură cu persoana iubită, care să vă dea un suflu nou și să vă reînvie pasiunea, dorința, iubirea. 8 de monede spune că posibil omul la care vă gândiți voi să fie acum într-o stare de ușoară izolare, dar în egală măsură să și puteți relua conexiunea, cel puțin prin telefon, prin e-mail, prin mesaje cu el. Mai poate însemna că undeva, cumva, prin locul vostru de muncă să fi cunoscut această persoană, să fi fost colegi sau la locul de muncă să se petreacă toate aceste lucruri unde să doriți să vă impuneți neapărat punctul de vedere în relațiile cu ceilalți și energia momentului vă spune să vă retrageți un pic, pentru că înțelepciunea voastră va avea un ecou pe termen lung, dar nu sub maniera pe care o abordați voi acum. Hai să mai am una aici. Suflet pereche, am vorbit de el mai devreme, știți că întâi spun și apoi apar, parcă le invoc. Da, este posibil pe această dată de 12 să fiți foarte împinși de sufletul vostru de la spate, să existe o dorință puternică să vă reconectați cu sufletul vostru pereche, iar energia momentului spune să fiți foarte precauți în deciziile pe care le luați și în acțiunile pe care doriți să le faceți, să le luați, pentru că
în acest moment este bine să cugetați foarte bine, da? Să stați într-o poziție de echilibru, să nu vă lăsați împinși așa de această dorință care apare cumva de nicăieri. Cel mai bine este să rămâneți în echilibru, pentru că de aici va apărea schimbarea. Cu clarvăzătorul aici înseamnă că trebuie să vă bazați foarte bine pe intuiția voastră. Am și o pisică aici care spune că ea simte, să simțiți exact despre ce este vorba, să simțiți mai bine momentul potrivit. Foarte, foarte interesant, uluitor. Ia să vedem ce ne mai poate ajuta. Pentru foarte mulți dintre voi, omul la care voi chiar vă gândiți, sufletul vostru pereche, e posibil să revină sau să vă contacteze. Iar aici avem casa a doua a banilor, deci ceva ce are legătură cu serviciul vostru, clar se întâmplă. Casa a doua a banilor și Venus sau Taurul vorbește despre bani, valoare, dar și despre senzualitate. Să revină cineva foarte senzual în viața voastră sau voi să vă simțiți foarte senzuali așa și să există o resetare la nivel de percepție în dragostea voastră, pentru că Taurul înseamnă și iubire fizică, tactilă. Pe partea de serviciu aveți foarte multă reușită, dar din nou aici am o persoană care vrea cu desăvârșire să aibă un soi de realizare și va face tot posibilul să o obțină. Aveți într-adevăr asul în mânecă, aveți într-adevăr toată forța necesară, toată sclipirea, toată mintea, toată inteligența necesară să faceți tot ceea ce vă doriți. Aici Regina de Bâte spune că veți avea șansa voastră să nu încercați să forțați cu tot din adinsul un eveniment anume, ceva anume, pentru că avem magicianul aici, pentru că lucrul acela va veni oricum către voi. Magicianul din nou vorbește despre a fi magnetici, atrăgători, sclipitori, veți fi voi remarcați fără să bateți voi din picior sau fără să faceți voi ceva anume în acest paradox. Adică atunci când voi credeți că nimeni nu vă observă, tocmai atunci sunteți observați și apreciați. Puterea. Da, dragii mei, vă doriți ceva din suflet, vă doriți o promovare, vă doriți o ascensiune financiară, vă doriți neapărat accesarea unui credit, pentru că aveți într-adevăr și cu ce să-l susțineți. Pentru unii dintre voi însă, atenție, aici din nou vin și mă repet, Mercur este retrograd. Cartea Magicianul este a planetei Mercur și este încă retrograd. Deci, atenție! Puterea vorbește despre a ne stăpâni propriile voințe atunci când este cazul și a rămâne într-o stare de echilibru, a fi foarte conștienți și foarte cumpătați. Deci, cu cât sunteți mai cumpătați, cu atât rezultatul pe care îl veți obține va fi de durată mai lungă și mai stabil și mai potrivit pentru voi. O ambulanță, deci atenție! Pe plan emoțional, se repetă 8 de monede, care este și aici. Da, posibil persoana voastră iubită să simtă și ea același lucru, să existe o conexiune, indiferent că sunteți separați, în căsnicie și așa mai departe, dintr-o dată, în această energie de 12, să existe un soi de amorezare, plutim, iubirea este în aer și să ne întrebăm, dar de ce astăzi, de unde a venit această trăire, acest sentiment. Pentru alții dintre voi, posibil să primiți ceva instrucțiuni medicale sau să cercetați ceva în legătură cu medicina, cu o afecțiune, pentru care nu știți ce să faceți, nu ajungeți la un răspuns concret. Mai văd aici că s-ar putea să fie nevoie pentru, sau ce vreți voi să faceți pe planul financiar, dacă urmați niște pași așa foarte calculați și renunțați acum la dorința asta acerbă de a obține ceva, pentru că așa vreau eu acum, va avea un efect îndelungat și va fi ceva de genul o moștenire bună să las în urmă.
Acum cum vi se aplică fiecăruia dintre voi. La nivel de sănătate, un pic de atenție la plămâni, răceli, un pic de atenție la rinichi. Pajul de cupe spune că, într-adevăr, veți soluționa absolut tot ceea ce vă doriți prin calm și prin iubire, prin înțelepciune, pentru că elementul de cupă este apă și apa se adaptează. Știți cum spun înțelepții? Fica apa ia orice formă, apa, da? Să te adaptezi după moment, să vezi exact ce poți să faci și cât poți să faci și ce nu poți face, să lași deoparte, pentru că vei reuși cu siguranță într-un moment ulterior și faptul că nu reușești acum, pentru tine de fapt este o binecuvântare. Talismanele. Pentru întreaga energie a lui 12 avem faptul că trebuie să avem încredere într-un plan mai înalt pe care noi nu-l percepem în acest moment noi. Leu, care are legătură cu voința, cumva voința noastră se va împlini. Ce ne dorim noi, steaua, ni se va îndeplini, dar pe termen lung, de 2 ori am 2 talismane care vorbesc despre să te bucuri dacă ai vreo amânare, vreo întârziere, pentru că este spre beneficiul tău. Săgetător, din nou, ideea de termen lung se va extinde. Am aici o hienă, această idee de compromis, să aveți grijă ce semnați, ce vreți, ce vă doriți, să nu regretați ulterior. Scuze-mi la trăcățelușa, probabil că bate cineva la ușă. Niște aripi de îngeri, o protecție divină, da? O vrăbiuță, din nou, vrăbiuța, da? Atenție la comunicarea cu persoana iubită. Mai bine nu mă implic într-un conflict decât să mă implic și să iasă prost. Pentru că există o tendință să controlez. Cea mai bună soluție este să stau deoparte, inițialele G și E. Sau E și G, care poate însemna în engleză, da, cu 2 de G, O. Deci, ce am eu de făcut este deja în mișcare, dar nu este acum momentul să sparg oul. Să-l mai las un pic să se maturizeze. Poate cineva aici are nevoie de o maturizare. Poate trebuie să vedeți o nouă perspectivă a lucrurilor pe care vi le doriți. Ca semne astrologice avem așa: Scorpion, foarte puternic, Leu, Fecioară, la partea de relație, la partea de plan material avem Fecioară din nou, Leu, Gemeni, Leu, foarte puternic și mi-a ieșit și Leul aici. Deci cei al vostru pus deoparte, să fiți conștienți de chestia asta, este doar un mic ocol până la ceea ce vă doriți. Din nou avem Fecioară, avem Pești, avem Capricorn și avem Rac. Vă mulțumesc, vă îmbrățișez cu drag și să fiți bine. Pe data viitoare, pa, pa!